avem o intervenție importantă, domnilor și domnilor. Ministrul Sănătății, Alexandru Rafila, este în legătură directă cu noi la această oră, mulțumindu-le, ministru, pentru intervenția la Decisiv. Este și doamna Andreea Bodea, care este director la Colegiul Național Caragiale din Capitală. Mulțumim, doamna directoare, pentru intervenție. Domnule ministru, lămuriți-ne cum se va face această testare pentru elevi, pentru droguri. Știm că ați venit cu această propunere. Teste de urină. Eu n-am venit cu nicio propunere. Informația a fost eronată de la început, cel puțin ce am auzit la dumneavoastră în fine puțin mai devreme. Eu am explicat public care sunt metodele de testare. Metodele de testare sunt de două feluri. Sunt metode de testare rapidă, care se fac din urină sau din salivă, și metode care presupun utilizarea sângelui persoanei respective, care evident se recoltează de către un personal medical specializat și se testează într-un laborator specializat. Asta a fost informația. De aici până la a face o întreagă construcție legată de testare, e cale lungă. Noi abia am semnat zilele trecute un protocol administrației și internelor, tocmai ca să putem să reglementăm pe baza unor ordine comune aspectele tehnice. Poziția mea a fost clară de la început. Domnule ministru, a spus nu așa. Nu este utilă testarea în masă, și da, nici măcar prin sondaj. Este utilă testarea în cazul în care părintele solicită acest lucru și există suspiciuni de consum, sau cadrele didactice solicită acest lucru și lucrul ăsta se face tot cu acordul părinților. Despre asta este vorba. Deci nu testare în masă, spuneți? Testare individuală? Nu, dar n-am spus asta niciodată. Nu-mi plac speculațiile și lucrurile care sunt scoase din context. Trebuie să fim serios, să nu alertăm populația înainte de ce să fie nevoie. E nevoie să avem un plan serios, sustenabil și acceptabil la nivel public. A spus așa, testarea se poate face cu teste de urină, e cel mai simplu, un test rapid din urină, iar în cazul în care un astfel de test este pozitiv, atunci sigur că trebuie și o confirmare a acelui test. Trebuie confirmat medical. Eu cunosc părinți care periodic își testează ei copiii la domiciliu. Păi v-ați referit, domnule ministru, și la testele de urină. Nu presupune nicio pregătire specială, e pur și simplu recoltarea urinii și introducerea în urină acelui test, care în funcție de variația de culoare a unor parametri, poate să aprecieze nu numai dacă există drog, ci și tipul drogului. Există și pentru când mai multe știi cum se va face această testare, domnule ministru? Când va fi gata acest plan? Pentru că sunt profesori care au și ieșit în spațiu public protocolul. Și spun că ei nu știu ce să le credeți spună părinților și elevilor. Este contra cronometru și eu cred că trebuie făcută serios, trebuie făcută profesional și să fie aplicabilă pentru mult timp. Vreau să ne explicați. Nu cred că în momentul de față ceea ce trebuie să facem noi, inclusiv toate normele de aplicare, trebuie făcute până la începutul anului școlar. Întâmplarea a făcut că acel accident tragic care a dus la decesul a trei tineri a fost legat de un tânăr care era drogat, dar asta nu înseamnă că vom rezolva toate problemele în câteva zile, dacă suntem serioși și suntem aplicați, ci le vom rezolva în parteneriat cu Ministerul Educației, deci cu profesorii și împreună cu părinții, în interesul copiilor. Dar, repet, toate lucrurile astea, fără introducerea educației pentru sănătate, în curicula obligatorie, în care să li se explice copiilor de mici care sunt riscurile legate de consumul de substanțe stupefiante, nu vor avea rezultate. Trebuie să avem o strategie integrată, nu o strategie sau măsuri disparate care nu au de fapt efect decât cel mult pe termen scurt sau foarte scurt. Domnule ministru, dumneavoastră știți foarte bine acest lucru și vreau să ne explicați dacă testul de urină este mai bun decât un test făcut cu acel aparat, drug test, este mai bun? Nu știu care sunt aparatele care sunt în dotarea poliției române. Testul române de urină nu dă erori? Oricum, ceea ce v-am spus eu puțin mai devreme, ceea ce eu aici intrăm chiar în, oarecum în domeniul meu de activitate, că sunt medic de laborator, microbiolog, sensibilitatea și specificitatea unui test sunt prezentate, că poate să difere de la test la test, sunt prezentate de obicei în documentul tehnic care însoțește acest test sau acel aparat, dacă ne referim la cele aflate în dotarea poliției române, dar principiul este același de test rapid. Testul rapid trebuie însă confirmat. Un test rapid este orientativ, nu pune verdictul, trebuie confirmat. În plus, trebuie să fim foarte atenți la componenta psihologică, pentru că un copil, de exemplu, care este testat pozitiv, trebuie protejat ca să fie discriminat, stigmatizat
și poate că va avea nevoie și el și familia lui, după caz, și de consiliere psihologică. Da, directoare. Deci, un pachet integrat de măsuri. Nu trebuie măsuri disparate și mi se pare că această dezbatere legată de modalitatea de testare în acest moment este prematură.